Mi-e foame. Salutare lume, eu sunt Secar și astăzi, în sfârșit, după milioane și milioane de ani, revenim. Da, vedeți bine, suntem în Minecraft și în sfârșit revenim cu un nou custom map la Minecraft. Da, foarte original, nu? Și da, trebuie să-i mulțumesc lui, dacă nu mă înșel, Vasilică sau Vasile. Hai să zicem Vasile, că Vasilică sună prea copilăresc. Mulțumesc pentru această mapă. Și hai să o jucăm. Înainte de toate, informații. Salut, Sicar, aceasta este mapa pe care ți-am creat-o. Sper să-ți placă, iar aceasta este o mapă de parcurs. Punctele tale sunt merele, baftă. Reguli. Nu folosi game mode, nu folosi hack-uri. Trebuie să calculezi punctele la sfârșit. Nu înjura, nu blestema. Joacă pe peaceful și nu ai voie să ce? Opa. Nu ai voie să spargi nimic. Nimic. Nu, stai să verific dacă sunt pe peaceful. Sunt și... Hai să luăm aceste things-uri și lucruri. Deci este se repetă. Apoi au câte unul numai. N-are rost să-mi umplu inventarul. Poțiunile astea de ce sunt de viteză. Iau câteva, că nu cred că o să am eu atâta nevoie. Și merele, hai că le iau pe toate. Și asta habar n-am ce e și încă de asta. Așa, să luăm pac. Un măr pot să pui aici. Și poțiunea asta trebuie să o arunc pe mine. Atât. Level 1. Start. Asta nu o să fie atât de greu. Da. Și, opa. Să fiu sigur, o spus. Să vedem dacă pe cine mere. În primul rând aici nu. Ca să fiu sigur, bun. Sper să nu fie merele astea, că deja am 64 din start. Hai să mânc unul. Ok, deci am 63 de puncte. 62. Uite acolo un chest. Ba, serios? Atât, ăla e bun. Ăstea, deci ăstea trebuie să... Da, bun. Deci ăstea sunt punctele mele, deja am 52. Deja zic că stăm bine. Mă, sunt curios oare. Ai mă. Ha. Deci trebuie să o luăm de la început. Trebuie să respect fiecare parcurs în sine. Ups. Point. Hai mă. Bă, deja. Hai mă, chiar și la parcurs de level 1 cad. Ce mă fac la level 2 și 3? Ai bă, deci asta nu e corect. Partea a doua. Sau a treia, nici mai știu. Ui mă, dar ce... Partea a 10-a. Dacă iar cad aici, atât. Nu știu de ce tot cad acolo la cufăr. Hai că acum trec, hai că trec, nu-mi pasă, deci dacă cad, eu mă ridic de aici. Știi ceva, hai pa. Level 2. Să fim serios, cum să cad la ultima. N-aveam de gând acum. Asta nu cred că e atât de grea. Nu prea ai cum să cazi aici. Boing. Așa. Și asta e simplă. Bun. Puncte sigur, bă. Cam multe. Oare dacă mănânc un măr? Nu o să le mănânc. Astea sunt punctele mele și trebuie să le păstrez pe tătie. Level 3. Uiară. Aoleu, puncte grămadă, nene. Să mai băgăm unul de ăsta. Mai bagă unul. Și... boing. Aoleu. Oare, eu cred că știu cum trebuie să fie aici sărit. Îmi dau seama după cum este peretele, o să cad direct în lavă. Oare trebuie cu viteză? Da, e cu viteză asta. Și la astea stau... Bă, UTF. Bă, stai că mă descurc, bă, ești nebun. Bine, nu mă mai descurc. Tăceți, n-ați văzut nimic. Am căzut și eu decât de pe una. Era prea urât să mă întorc înapoi. Și totuși, acolo, sincer și mi-am dat seama că era cufăr, că pe bune, era decât două spații goale și era clar. Level 4.
Oare ce mai fi și la level 4? Ăsta chiar că nu e greu, dacă și aici cad eu plâng. Oh, oh, leu, stai, ce trebuie să am grijă. Este așa colț, trebuie să sar fix. A reușit. Uită-te direct în față și mergi. Și din nou ăstea puncte, bă, câte avem și nebun. Deci uite-te direct în față și mergi, bine. Ok. Mergi, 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 mergi. Bun. Oleu, puncte iară. Abia aștept să le calculez. Abia aștept. Hei, aici ia pe infinită. Nu știu de ce ai făcut asta, dar în fine. Level 5. Down, down, down. Mai luăm mere. Îmi umple inventarul de mere, mă. Wow, am căzut chiar în lavă. What the fuck? Minează. Ok. Seeker pickaxe. Yeah, îmi place originalitatea ta. Fie decât o poțiune. Și atât. Ia să vedem. Aici ce-i? Ah, aceleași chestii. Minează. Ups. No! Ești nebun? Mulțumesc că mi-ai jucat mapa. Ah, pe asta a fost tot? Atunci am făcut bine că am făcut asta. Ah, băi, pot să vinezi pe aici să mă distrez. Deci... ok, ce pot să spun? Să mulțumesc Vasile pentru mapa făcută. Și da, a fost destul de distractiv, totul scurtă. Cred că mai mult de 5 minute n-are, dar cui pasă. Îți mulțumesc foarte mult. Și... voi, lume, vreau să vă zic atâta. Că eu... nu m-am lăsat de Minecraft Custom Map, mai degrabă m-am lăsat de Minecraft Survival, aia nu știu când o să mă mai ocup de ea. Dar de Custom Map niciodată nu o să mă las, o să puteți garanta asta. Pot să vă garantez asta, pardon. Deci, eu oricând pot să știu mape de la voi și eu le filmez pur și simplu. Deci, sper că v-a plăcut. Uitați, dați un like, un coment și un share. Și ne auzim, cine știe la cine știe ce episod sau cine știe ce altceva. Mulțumesc din nou, Vasile, și baftă lume. Of, ce prostul sunt. Era cât pe aici să uit. Ultima regulă a fost să calculez toate punctele pe care le-am făcut. Deci, calculator pornit. Deci, avem așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stack-uri de 64. Deci, 64 ori 7, 448 plus 46. Deci avem în total 494 de mere. Deși poate, mai puteai și tu să pui acolo încă 4 sau câte? Aș uita deja. Să fie 500, așa. Să fie 500. Da, mă rog, este un număr destul de formidabil. Bye bye.